Da. Nu moș. Ziua, dragii mei. Mulțumim că ne-ați piesat. Primiți cu mine la întrebare voastră. Da. Hai că stai și uite aici în fața ce vă vede. La divedere. Soare. Moșu. Uite, lângă Cosmina, hai lângă Cosmina. Așa. Fiți atenți. Prima adunare aici, o mulțime de copii, cei mai mari și cei mai mici, să cântăm, să recităm, pe toți să vă bucurăm și pe moșul să așteptăm. A început de ieri să cadă cât un spud, acum asta norii să mai răsună. Prea spus a spus. Rămadă peste tani, ei soare tare bine și pentru ei nu mai spun vântul liniștit acum. Dar nu va nevoie și de pe drum. Un copil cu multe sări de pe coastă și cu spun. Tare, cum o n-auzi. Se vadă față, mă dă nevrâm, nevrâm. Mi-am luat la sceană, luminează în clasa mea, mândru dor de iarnă, vechează de argint, rănucim pe ramuri, așteptăm pe muștățul să ne bată în geamuri. Haide grabă să cântăm, timp de vărășipe, să moșul să rugăm să nu întârzine. Venim frumos.
Se apropie Crăciunul, Iisus te rog bine, Iisuse naște astăzi copile pentru tine. Se apropie Crăciunul, cu brațul podobit, Iisus ne cere o taină să-l genunchezi merit. Se apropie Crăciunul, Iisus te rog Dios, să crezi fără familia, să pleci de frumos. Allo Fabio, no? Al micro. Allo Fabio, no? Colinda, colinda, vremea colinda, se viață se încinde, așa oamenilor, și tremură brazul și când rămâne, și noaptea de azi, când cântesc stelele, se bucură copiii și fetele, de dragul Mariei și piață năblotele, de dragul Mariei și a Mântuitorului, Iisus și Tăpătorul, oțeacele părului. Liniști! Tare ca o taină mare, steaua strălucește și luminește, și luminește. Adunarea cea nevinovată, Fecioara Maria, naște pe Mesia, naște pe Mesia. Murdăriră, steaua și porniră, mergând după rază, pe Hristos îl bază, pe Hristos îl bază. Dacă la blană, de închinară, cu dragul vestite, lui Hristos venite, lui Hristos venite. Betlehem, o Betlehem, vine clipa mare, ce sunt și ce cinem, aflare n-are, ascultând Sfântul Lemn, a sosit Maria, într-un saul vechi de lemn, naște pe Mesia. Iată un înger șal, într-o toată zarea, și răsună din înalt pentru noi chemarea. Bate unul rece flori, a căsuit palate, Iisus plânge pentru noi, să se păcătate. Maia, spune poezia, mama. Spune la mama. Hai să spune. Ana Maria. În noaptea sfântă de Crăciun, pe drumul nici cu lună, trei mași călări cu suflet de una leagă împreună. De unde vin, cum se numește, ce dorim să mâtă? Răiesc la ei călătoresc și cerurile cântă. Și câtă în inimile lor aprinsă bucuria, așa n-a spus un Salvator, așa n-a spus Mesia. Venim și noi să lăudăm pe Domnul cu iubire, cu toții să ne bucurăm de mare mântuire.